La un episod din Roblox de astăzi suntem 3 pisicoante. Asta sunt eu. Alex e acolo. Și eu sunt aici. Acum hai să găsăm casă. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de abonare și de clopoțel. Să știți de cel bine. Haideți la casa asta. Abia aștept să mă Dar cine și-a pus coroana? Dar nu e una dintre noi, că noi suntem. Cine să căcat și-a făcut pe aici? Clip, clip, help! Mica? Mica de? Fan, tu nu ești Elsa cumva. M-a luat, m-a adoptat! Pe mine! Hai, Flavis, că vii și tu, că te-aș cu tine. M-a luat! Te-am Flavis! Ui, cât de urât e. Rebe, hai să facem un litiero. Pisu. Dacă mă dă afară că mă casă. Pe mine nu să mă de aici, nu mă interesează de voi, pisecireli. Mamă, mă culcă. Ăsta e patul meu. Eu mă culc aici. Ăsta nu vă puneți în patul meu, e și patul meu. Cine a zis? Ăsta e patul meu. Ăsta e patul meu în pisica asta. Și la mine. Mai este un pat acolo unde stă doamna. Ăsta e meu, ăsta albastru. Alu Alex, tu te culci pe ăla după prințesa aia. Aici am eu patetul, fac corona. Hai, am eu patetul. Nu m-am pus bine, gata. Flavie, să uite ce am eu. Mamă, ce semn a pus. Pare, be, eu mă duc în cameră la ei să mă culc acolo, nu mă culc bine, faptă. Da, Flavie, noi nu chiar vrem să ne culcăm. Hai, să uite, faptă. Hai, veniți, Flavie, să aici. Doamne, deși greu e să mă sipi scări. Mai degrabă mă fișem un, da, nu că piscii mai degrabă. Mă arată. Ziceți în comentarii care mai frumoasă eu, Alex și Rebecca. Ei cociula. A venit iarna. Cineva? Eu mă cac în baie. Mă cac. Mi-a dorit să vin în patul ăsta. Să fac netreburile. Ui, mă gândesc. Mi-a caca. Bă, dar nu vrem netreburile. Cineva trebuie să mă spele și pe mine. Dar poți să te speli tu singur. Linge așa, vezi? Te speli, vezi? A, da, uite. Mi-e foame o leacă, fată, mă duc să mănânc. Aș veni că sunt gărămațele. Hai la baie, mă duc la asta. Bă, uite, chiar poți să-ți faci baie singur. Uite, te pui aici. Cine-a făcut caca și blăbuții pe aici? Că eu nu. Așa mă cu caca acolo. Eu nu sunt aici. Eu nu știu să folosesc de ce în primul rând. Fată, nu mă mângâia, bă, da bravo, mângâie-mi, fată. Ca fată. Trebuie să... Ce-am primă blocată. Dar de unde? Bebe, Alex a blocat în fură. Deci reset. Da, fată. Eu mă duc la... Da, mă adaptat. Urâtă, doamne. Flaviu, să știi că m-a adaptat una. Nu vreau. Eu mă duc de Flaviu, eu gata, trebuie să plec de la casă. Trebuie să plec în aparatul. Hai să ne teleportăm la casă. Wow, mă teleportez la asta de cu bomboane. Unde ne teleportăm? Eu m-am teleportat la asta cu bomboane. Aici nu teleportăm. La asta? Da. Teleportezi la asta? Păi, acum am ieșit. Păi, asta, fata asta ne adoptă. Hai, vreau să mă adopt. Ciuc. Scuzați-mă, acum tăiem porcul. Mă, nu. E 7. Flaviu, dar asta nu vrei, Flaviu. Hai să plecăm. Fata asta ne adoptă. Mă duc la casa asta. Da, mai degrabă stăm acolo. Rebe, dar ora e 6 de noapte. E urâtă, Flaviu. Mă culc fix. Trebuie să mă teleportez. Eu fix aici stau. S-a întâmplat. Nu te nebi că m-a băgat în casă. Unde ești? Tu ești la fata asta? Unde sunt? Ui, Rebe, trebuie să mă dea afară.
a nicapat-o. Unde sunteți? Eu sunt drăguț. Tu mai fost ceva, să tragă mașina cu BMW-ul. Cine? Eu rebem, eu aș vrea să... Vă dăm unde sunteți. în casa să iau. Dar tu ești în casa asta? Nu, fată, sunt la casa aia de repănată. Păi? Aici care era zcat. Repede, știi că asta are piscină? Aia cu bomboanele m-au adoptat. Te-a adoptat și La alea cu bomboanele. Rebe, tu unde ești, fă? O, ești... Hai, fă, adoptă, nu fă. Eu, Rebe, eu vreau să merg cu... Rebe, de ce nu mă las cu elicopterul? Adoptă asta, fă. La Enid. Am intrat în casă, fără să vreau. Rebe, eu merg cu elicopterul la tine. Fire. Culoare roz. Intrați. Trebuie să mă cac. Fa! Eu m-am dat jos din mașină jocul. Rebe, intrați în elicopterul meu. Rebe, eu mai spus cu elicopterul. Dar nu vrei să mă deschid sau? Rebe, eu zbor în cer. Unde sunteți? Eu sunt din sus. Sași, Alex, la mâta. A, ești acolo. Înseamnă că trebuie să iei acolo. Fati, eu nu te văd. Flavi, te văd. Uite-te, uite-te. Vrei? Coboară jos, da. Tot ăla, că se vede ăla de butonul de... Fa, vezi că vine. Nu vă văd. Dar noi suntem undeva, Alex, noi nu suntem acolo, fată. Flavi, să așteaptă-mă. Să aștept pe aici, am venit. Unde ai că vine cu avionul? Unde stai, Flavi? Uite că mă văd. Flavi, stai că nu și eu avionul. Flavi, dă-te jos. O, păi, du-te încolo. Dă-te jos. Da, lasă-mi, Alex. Mergi? Hai cu avionul meu. Nu, nu e locul bun. Eu zbor în spațiu, fată. Zbori dacă. Bine, tu unde ești? Papa. Unde e elicopterul tău? Fără tu. A, uite. Doar în sus. Acele elicopter te băgă pe mine. Apasă apoi, fată. Aici zbor. Când apeși peste zbor, cu peste te dai jos. Și eu cum fac să mă țin în sus? Apeși peste, apeși tot așa. Apeși în continuu. La care? La ea de repănată. Poate da și mai. Am făcut la euro. Rebe, eu fix în casă. Wow! Rebe, uite unde m-am pus anii. Am făcut în apă fără să vreau. Dar tu unde ești, fată? Să mor. Tu unde ești la apă? Ce vezi? Uite-te, mă trag cu ATV-ul. Nu pot să mă sun. Unde ești la el? Cum îți Dar treci? nu-i bun să mă trag. Nu să mă duc pe ăsta. Da, așteaptă-mă. Merg mai mult pe apă. La trebuie să mă trag pe ăsta. Hai, vină cu Flaviu. Mie nu și o fată. Am Da, așa eu mă bani. trag pe ăsta aici. Asta e mai bun. Fată! Vreau să vezi ce fac. La mine scoate foc, mi-a uitați-mă. Ei, Rebe, eu nu știu unde m-am dus, fată. Eu mă trag cu bicicleta. Eu cu asta și pe drumuri, dar și pe aici. Rebe, uite eu cum mă trage. Merg pe la euro. Eu nu vă văd. Păi dacă nu ești pe lângă noi, fată. Dacă voi nu mă așteptați. Dar tu unde ești, fată? Pe primul ce mă așteptați. Unde ești, fată? Wow, m-am mutat în vecine. Vino în parc. Da, de parcă. Oh, de cât am văzut Flavius. Am teleportat la casa. Mi-a venit o idee, Rebe, am găsit o rampă. Ioi, nu mai vreau să fiu adoptată de tine. Am mașină de cursă, uite. Rebe, uite ce mașină. Asta e de cursă. Care? Nu, de nu.
Și mama găsit cu ei Dar înapoi. și nu pot să mă Acum ajut. trebuie ajutor. Trebuie căzut înapoi și mașina e peste mine. Ui. Trebuie să înapoi. Uite că vinde la bine. Ferrari. Foarte frire. Repede ajung. Uite, mie merge cu fața în pământ. Eu sunt baba neaga. Ia uite că sunt de legată la ochi. Mai vedere și să ne dă reset. Trebuie mea întare să nu știu. Trăim așa reset. Deci în Portugalia. Ce proastă ești. Pălăria. Unde a sexorile? Puteai să te teleportezi. Cine-i fata asta? Ale, domnule, mă cădăm. Păi, dar vreau să mă fac om. O, trebuie să ieși. Dar nu ieși. O, trebuie ajutor, m-a luat o fată și eu o las. Să mi-a luat, coroana. Mă pun flagă să mă culc. Cred că spre auto. Ne-a duat pe mine. Trebuie ajutor, mă, eu văd. Trebuie ajutor, mă gata. Zboare. Gata, nu mă mai vrei. Trebuie, dar tu unde ești? Că aici mă culc. Trebuie să vedem unde e Salia. Am mers prea rapid cu mașina aceasta. E foarte faină, adică e putere. Uite, eu nu pot să mă pun în asta. Trebuie, dar unde ai mers atunci? Și unde era rampa? Deci? Dacă v-a plăcut episodul ăsta, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de abonare și de clopoțel. Dacă v-a plăcut videoclipul nostru, nu uitați să vă uitați la toate. La revedere!